Debutul handbaliștilor suceveni în noul sezon competițional pare unul facil, adversarea CSM Oradea fiind o echipă nou promovată și care se bazează în mare parte pe jucători tineri. Acest lucru nu îi împiedică pe oradeni să spere la un rezultat mare în fața universității. Chiar dacă întâlnim o echipă experimentată, finalistă în Cupa Challenge, s-au mai văzut cazuri în care Buturuga Mică a răsturnat carul mare. Susțin la unison gazdele în frunte cu antrenorul Sebastian Tudor. De cealaltă parte, pivotul sucevean Bogdan Șoldănescu nici nu concepe un rezultat negativ în meciul de sâmbătă. Trebuie să ne facem jocul și zic eu că pentru a îndeplini obiectivul pe care l-am stabilit, nu avem voie să ne împiedicăm la Oradea. Handbaliștii suceveni vor trebui să suporte la meciul cu Oradea și presiunea unui număr mare de suporteri. Sala Antonio Alexa are o capacitate de peste 2000 de locuri, iar organizatorii au anunțat că intrarea este gratuită. Universitatea a jucat ultima dată la Oradea în returul sezonului 2008-2009, când a câștigat cu scorul de 42-29. Partida de sâmbătă va fi arbitrată de cuplul Manea Iliescu.